și zic ce mai faci. Mă duc și eu un Paște fericit, una alta. Aha. Da, mă, asta. Cum? Dar ce te uite eu pe tine? O să te uite eu pe tine, ia zi tu. Nu ești tovarășul meu? A? Nu ești tu tovarășul meu? Cu cine mă cerți mereu? Cu noi să ne certăm. Plănuim și m-am îmbrăcat de bătaie. Da, mă. Hai, mă, dai web. Vorbim ceva pe web. Nu mai merge cu faze de. Eu îți dau. Până acum le-am arătat pe ăla lui Stepi Omega. Mhm. Mhm. Ăștia. Am să vorbim cu el. Deci nu certăm. Nu e bine, băi, că e Paștele, că nu vrea să mă cer cu tine acum. Hai că-ți dau, dar repede, da? Ce faci, mă? Nu știu, că e rab, nu știu care. Stai, că știu. Ca n-aia. Hai, mă, dăm amândoi. Ue, mă. A, mai întreabă ăsta, cum îl cheamă, mă? Sorta de mine. N-ai soră, cred că ai soră. Deci ți-o dat pe sora mea. Nu s-a acasă, eu, mă. Nu s-a acasă. La un amic. Sora mea la ora asta cred că face chel. Sora mea la ora asta cred că face keg. Nu, adică știi tu cum e. Ai, nu știi tu. Adică face de decel. Șaisprezece, 17. A făcut 17 fete, dar acum în ianuarie. Eu am și eu 15 minute. Și eu sărac. Da, mă, și eu sărac. Cam și eu. A, ce mă filmează, da? Eu te ca să vorbim ca amici și tu mă filmezi, da? Vrei să mă bagi iar pe YouTube. Caută pe YouTube. Eu știu că mă găsești pe mine. Vedetă cu aia. Deci am la ăia care le-a spus voi, încă unul, când a pus ălea. Băi, tu și câte like-uri am? Un ca de like-uri. Băi, tu ești ăla după YouTube. Cum să? Eu ăla. Eu mă mândresc că mai șmecher ca oare. Băi, am băut o leacă, dar nu mai pot, băi. O leacă mai aș mă îmbăt. Stai, că stai. Vrei să ce vrei. Deci am suc. După aia am o sticlă din aia de alcool, dar nu știu cum se numește, dar eu beau, știi? Nu contează și acolo. Băi, am băut
3 pahare. Nu mai pot din caue. Acum n-aveam ce să fac și eu. A? Nu știu, am încălzit aparatul meu. Nu aveam ce face acum. Am sunat pe aia pe Skype. Bă, vorbești? Nu vorbesc, cam treabă. Ce drept. Am intrat pe Omega. Am jurat pe aia. Am găsit un urechea ta, urechile ca oglinzile de tir. Ha, de mort mai vreau. Merge filmarea? Da. Mă mai iubești? Cât de mult? Ei, vrei pe soarea mea, da sau nu zi? Da, s-a fost. Eu puteam, dar și acasă. Aș prinde o dată singură și aș pute. Sorbea. Da, să-mi încălzesc cu aia. O mai pipă, eu dar nu se ia seama. Să mă, dacă nu... Și cum o cheamă? Corina? Și cum o cheamă? Corina? Îți dau și pe Facebook-ul. Facebook-ul. Nu știu care e Corina, dar nu mai știu cum, că a fost cu unul într-o relație și a fost numit ăla de familie. Nu știu, era un nume Năsosul. Așa avea numele meu, și e buna, că mai puteam înțeles când am auzit. Ce nume ai tu fă pe Facebook? Corina Năsosul. Acum știu care e Corina, nu mai știu cum, dar nu trebuie să te trimit pe post. A fost și Torea, nu? A fost? Da. Merge filmarea, merge? Ei, lei, ce frumos e. Hai mă, ba și tu ești, să te văd. Hai, bag și eu. Eu ți-am băgat. E supărat, da? E mai friend. Acum eu am beut alea. Nu să vorbesc cu tine. A, tu ești, na, nervos, nu? Ele... Și mă abțin alea. Alea, de față. Nu? Dă și mea un Skype ca să nu înjur alea. Să fac alea. Uite, vorbește pe Messenger, dă-mă și mea Facebook-ul, dacă îți dau eu cerere. Dar ce nu, da, eu îți trimis și poți de cu mine, nu dacă vrei. Hai mă, ce faci tu? Da, mai bun. Ești șmecher? Zi, ești șmecher? Nu fi șmecher, că nu stă bine. Ce fac eu? Tu ce fac eu cu sora mea? O fost mama. Acum, că mă duc acasă, mă duc și o fut. Dacă e acolo, că mi somn numai dulce. Ca să nu o sântă, știi? Frate mi-a dat mui. E că mă acolo ei. Proști am dat. Lei că nu aveți să ne blond cu curmare. Ce rău face. Mă provoacă proasta, uite. Da, uite, da. Tu nu... Vrei să vii la mine să o văd? Hai, mă. Vino în... Cum se numește eu, mă? Unde, mă? În Galați, mă. Vezi tu? Uite, băi, și ăsta e din Galați. Hai să fac pe amândoi. Ne vieși, mă, și unde e ăla? Vrei să vin la tine?